și o mănușile că mi îngheață mâinile. Mai încolo să mă deranjez de 1000 de ori. Ce nori e sus. Păi de-aia n-am vrut eu să urcăm. Păi putea fi soare mai frumos. Nu putea. Hai, nu. Dă-te odată, că de jumătate de oră încep la acolo. Merge. Ce pozezi mă plăcea cu montaj? Și cum? Care-i de la 6:30. De la 6. E 5 ore, pune că e 5 ore. Față de ăla de zi care e 8 ore și ai totul. Că eu asta am zis, să combinăm jumătate de zi cu noapte, decât 2 zile prin. Și în ultima zi puteam lua prima jumătate de zi ca să nu facă Gabi spume. Cu întorsul. Trebuie să ajung și eu acasă. Am la fizică, ne dă tot de